Quiz, un joc în care îți faci telefonul pe calculator, ce ai, nu știu. Hai să vedem și eu și încercăm. Prima dată că mă nu știu ce jocul ăsta, doar că l-am căsat pe YouTube și nu știu că trebuie să-l încerc. Prezent. Să știu prezent, mă, să ce tot mi-a scris acolo, mă. Un măr. Parcă mărul la maț, foarte bine, găsă, mărul, easy, difficult, normal, loxă, pe normal. Pe dificultatea normală. Uai, dar referi, mă. Că n-a nimic, nu merită. Că mi se întâmplă ceva și nu merită. Ok, gata, am venit. Era luat de deci au zis și nu știu ce jocul ăsta, hai să vedem satul. Ok, hai să vedem ce se întâmplă. Hello. Hello is hello boys. Ok, hai să vedem. Unde-i campul? Unde-i campul? Hello, a fost toate putanele aici. Toate putanele, aha, toate putanele. Ce putane a fost? E. Bine, am asta la creierul cu piciorul. Ce se întâmplă, mă? Ce face în jocul ăsta? Hai să mergem. Cred că sunt voi. Ce postezi? Ce există? Nu cred că e chiar atât de mine. Ce e face, mă, că nu are ce să facem? Da, eu, bine, mă, numărul 1, mă. Ce facem așa? Nu știu, dar nu-mi pasă. Hai să mergem, nu știu. Nu știu, hai să mergem, mi s-a dat 3 ca să mergem cu hecul. Dar nu merge, nu pot să salvă. Nu se lăpă ceva cine, că nu trebuie să sar. Toate putanele care văd, dar nu mere să sar, prost. Ce se întâmplă, mă? Retry. Nu. Retry. Game over. Retry. Nu, am căsut un punct de retry. Dar și cum sar? GTA. Ok. Hey! Nu cum să nu mă țină. Primul. Primul 0. Dar cum să le fac acolo? Ai văzut ce să fac. Nu, vede. Nu, ce fac? Să nu așa? Nu, zic că da. Nu știu cum o dată. Numărul 1, să fac numărul cu Roblox. Roblox Rival. Eu am casat totul. Sana Fan. Ok. Ce, mă? Păi nu mai pot, mă. Jocul ăsta îmi dă bătăi de cap. Atunci și poliței să facă bătăi de cap, eu nu mai pot. Please. Trebuie să fie... like! Bine, mă pare să văd. Ok, hai să vedem aici cine așteaptă. Nu uitați cum e. Ce facem aici, mă? Dar ceva suspectiați, mă! Trebuie să știu că se mișcă laserul, mă. Trebuie să știu că jocul ăsta nu așa are, mă. Ok. Dacă când e acolo, ți-am luptat. Cum fac acolo? Nu înțeleg, mă. Apropo, like pentru partea a doua. Ca idee. Ce pulsa, mă, like.
Ah.